Bun găsit și la mulți ani tuturor mamelor cu ocazia acestei zile speciale. Ne bucurăm foarte mult că sunteți alături de noi în cadrul acestui mini-interviu dedicat acestui fenomen, bullying-ul. Ne interesează în special perspectiva unui psiholog, pentru că, după cum bine știți, în cadrul programului Eroi Internetului avem o serie întreagă de resurse pregătite pentru profesori și pentru părinți. Și cu această ocazie, în cazul în care până acum nu ați reușit să vă înscrieți în acest program, lansăm invitația și către dumneavoastră. Dacă mergeți pe site-ul nostru, pe atfaber.org/părinți, o să găsiți acolo un mini formular pe care, dacă îl completați, o să fiți înscriși automat la aceste sesiuni și discuții special dedicate părinților pe teme de securitate online. Este un program pe care noi l-am început deja de un an de zile, în care explicăm și oferim exemple părinților, le oferim resursele și instrumentele de care au nevoie pentru a înțelege toate aspectele ce țin de securitatea copiilor în mediul online, însă astăzi ne-am dorit să discutăm ceva punctual legat de bullying și de consecințele psihologice ale acestui fenomen asupra copiilor noștri. Pentru a primi mai multe informații legate de acest subiect, am invitat-o astăzi alături de noi pe doamna Gabriela Maluf, psiholog, specialist în programare neurolingvistică, atât pentru părinți cât și pentru copii, și o persoană extrem de valoroasă care se implică în astfel de programe de parenting. Bun venit alături de noi, Gabriela! Mulțumim pentru acceptarea invitației. Scopul pentru care ne-am adunat astăzi împreună este pentru că ne dorim și perspectiva unui specialist în domeniu legat de acest fenomen de bullying. Un fenomen care, din păcate, iată, capătă amploare și eu, ca părinte, am început să mă gândesc din ce în ce mai serios cum îmi pregătesc copilul pentru astfel de evenimente nefericite. Și aș începe cu o primă întrebare. Ce reprezintă bullying-ul din perspectiva unui psiholog? Și mă interesează în mod special care sunt efectele pe termen mediu și lung, pentru că vorbim, iată, și de efecte pe termen lung, pe care acest fenomen îl are asupra copiilor noștri. Bun găsit, Anca, și îți mulțumesc tare, tare mult de invitație. Și pentru mine astfel de proiecte sunt extrem de importante și din perspectiva de psiholog, așa cum ai spus tu, și pentru că îmi doresc ca copiii noștri, copiii comunității noastre, copiii țării noastre să treacă prin viață, prin copilărie cu plăcere și cu, nu știu, cu stare de bine și chiar și atunci când întâlnesc astfel de fenomene sau de situații neplăcute, să poată să le gestioneze astfel încât impactul sau consecințele, cum le spuneai tu, pe termen mediu sau lung, să nu existe. Și din perspectiva de mamă, mă interesează și pe mine ca acest subiect și acest fenomen să fie bine gestionat de mai toată lumea, pentru că degeaba mă încerc eu cumva să fac lucruri cu ei dacă nu există o relație și un parteneriat în mai multe direcții. Evident că asta nu mă face să abandonez orice pas, oricât de mic ar părea sau oricât aș spune, a, dar nu se întâmplă nimic, uite, e prea puțin. Orice pas este bun, este important și ar trebui să ne ținem fiecare cu încredere de tot ceea ce facem, astfel încât să ajungem să facem bine pentru copii. Bullying-ul nu este neapărat un fenomen nou, poate este doar un fenomen care vedem că ia mai multă amploare sau poate că este doar mai vizibil acum pentru că avem mai mult acces la internet, mai multe rețele de socializare și vedem ce se poate întâmpla, dar într-adevăr, tocmai că se poate propaga în multe, multe locuri, asta îl face să devină din ce în ce mai mare. Cred că bine ar fi să definim la început care este diferența dintre bullying și un conflict care se poate isca
Între doi copii, și mă spun între doi copii pentru că mai multă lume folosește termenul de bullying și când vorbește de o situație între un adult și un copil, și poate că bine ar fi să știm că ăla se numește abuz și este sancționat conform legii, deci nu vorbim despre bullying făcut de un adult către un copil, acolo este clar un abuz și avem o lege de foarte mult timp în această privință. Bullying-ul petrece între doi copii și diferența dintre el și un conflict spontan care se și rezolvă și nu se mai repetă este că bullying-ul vine ca un fenomen care este repetat și intenționat și care de foarte multe ori este, ca să folosesc așa un termen complicat, poate premeditat, adică nu celui care inițiază comportamentul nu-i trece neapărat ideea spontan, poate să fie o idee care o are de dimineață de acasă, adică de când se trezește el și se pregătește pentru școală, poate să se gândească ce va face cuiva în ziua respectivă și dacă merge bine din punctul lui de vedere, va continua cu aceeași persoană de-a lungul timpului. Deci cam asta este când vorbim despre bullying, vorbim despre faptul că este repetat și este intenționat. Conflictele care se nasc în fiecare zi între copii sunt pur și simplu. Mi-ai luat creionul, mi-ai dat caietul, nu mi-a plăcut cum te-ai uitat la mine, m-ai lovit cu mingea, lucruri care se soluționează de obicei pe loc sau pe parcursul zilei, săptămânii respective de școală, cu ajutorul părinților, profesorilor sau chiar între ei copii, dar este ceva ce nu se va mai repeta decât tot, da? Că tot așa se mai găsesc în mod întâmplător aceleași persoane și alte evenimente. Cumva din experiența mea, dacă gestionăm bine acest fenomen, dacă gestionăm de fapt bine aceste conflicte, că și de la mici conflicte, dacă cineva vede că raportul de putere este foarte mare, adică când m-am certat cu colegul meu că pe creion sau pe caiet, eu am remarcat că colegul meu a reacționat într-un mod poate mai sensibil și s-a panicat, a plâns, n-a știut să gestioneze, n-a știut ce să facă. Copilul respectiv, chiar dacă nu se angrenează în fenomenul de bullying, are șanse să-l mai tachineze ulterior și de la tachinare, Doamne păzește, poate să ajungă acolo. Deci, în primul rând, ar trebui să știm că ce se întâmplă între un adult și un copil se numește abuz, că bullying-ul este un fenomen repetat și intenționat și ca să ajung la întrebarea ta, consecințele pe termen mediu și scurt pot veni, ca să spunem, pe termen imediat și mediu, stări de tristețe, de anxietate școlară, de lipsa poftei de mâncare, de dorința de a nu mai se merge și a se integra social, până la consecințe pe termen lung, cum ar fi depresie, anxietate, o stimă de sine scăzută, chiar o ideație suicidară. Deci lucrurile pot escalada de la termen scurt la termen lung și ca gravitate, de la ceva ce poate fi observat și gestionat, până la lucruri care nu mai pot fi rezolvate decât cu ajutor de specialitate. Iată un răspuns complet. Pentru mine, ca mamă, a fost important să aud lucrurile acestea, pentru că uneori, exact cum ai spus, conflicte mici, poate le tratăm cu superficialitate, adică, da, vor regla între ei. Chiar și eu uneori spun, ok, trebuie să gestionez singur acest conflict, e o provocare, însă, într-adevăr, trebuie să-mi pun și această întrebare, ce consecințe are asupra copilului meu și dacă este doar un conflict mic, sau este ceva premeditat care vine asupra lui și o presiune pe care, dacă el o va resimți în mod constant, clar poate crea probleme grave. Din ce ai povestit, au venit alte două întrebări. Într-adevăr, și noi când eram mici, aveam ocazional astfel de mici conflicte la locul de joacă, în aceste pauze școlare. Însă simt că lucrurile s-au schimbat în ultimul timp și că acest fenomen s-a modificat.
Care este mediul în care se întâlnește mai des acest fenomen? Pentru că, într-adevăr, exact cum ai spus, ne-am cam mutat și online, suntem pe platforme, avem mai multe instrumente pentru a face rău. Dacă mă întreb, cu siguranță cyberbullying-ul este mai grav decât bullying-ul pentru simplu fapt că poate fi făcut oriunde, la orice oră, în orice circunstanță, iar gradul de răspândire este infinit mai mare decât cel care se petrece între pereții unei clase. Dacă la școală avem potențial să găsim un coleg care are comportament agresiv, s-ar putea ca episodul să rămână acolo în clasă cu colegii și poate mai află cineva și cumva avem această teamă de a mai merge în școală, în clasa respectivă. Pe când dacă vorbim de internet, așa cum ai punctat tu, și despre cyberbullying, pentru că poate să vadă toată lumea de pe tot globul, nu doar dintre cei patru pereți ai clasei, poate să vadă asta la orice oră, că e weekend, că e zi de școală sau că nu e zi de școală, că e o oră de școală sau nu e o oră de școală, că toată lumea poate să râdă și că poate să vină cu idei, atunci fenomenul ăsta evident că este mai larg răspândit și frica pe care o are cel care pățește este mult mai mare, deoarece se gândește că nu mai poate să iasă deloc în context social. Dacă, cum ziceam, la școală se întâmplă doar la școală și nu mai vreau să merg la școală, pentru că și abandonul școlar, uite, uitasem să zic, este o consecință pe termen lung. Vedem potențialul de abandon școlar ca urmare a bullying-ului. La cyberbullying, copilul poate să nu mai vrea să mai iasă deloc în context social, să nu mai vrea să iasă nici în parc, nici la petreceri, nici cu prietenii și nici măcar virtual poate nu mai vrea să iasă, pentru că, uite, râde lumea de el. Deci cumva limitarea socială a copilului ca urmare a cyberbullying-ului poate să fie complexă pe toate nivelurile și evident că gradul de depresie, de anxietate, de diverse tulburări care se pot petrece în capul copilului pot fi diverse. Bullying-ul care se petrece la școală este asemănător cu bullying-ul care se petrecea și pe vremea noastră. Eu nu știu cum fac și eu ca Ion Creangă acum, nu știu cum a fi fost pe vremea altora, dar pe vremea mea era bullying la școală. Am fost și eu și victimă și agresor câteodată, că așa învață victimele, dacă fie pică și nu le mai reușesc de acolo, fie se transformă și ele în agresor, pentru că nu le ajută nimeni, nu le întinde nimeni nicio mână de ajutor și atunci se ajută, din păcate, singure, într-un mod greșit, evident, dar asta este ce poate să facă mai bine un copil, din păcate, care nu este ajutat. Și spuneam, bullying-ul din școli este asemănător cu ce știam și noi, ce se întâmpla și pe vremea noastră. Au crescut doar motivele pentru care, da, că înainte râdeam că are nu știu cine ochelari sau că poate a luat 4 în loc de 10, acum râdem nu doar de aspectul fizic, de pantofii pe care îi purtăm, de pozele pe care le-am pus pe internet, de joburile părinților. Acum avem mai multe lucruri de care putem să ne legăm și cred că există și această lipsă a consecințelor pe care o vedem din ce în ce mai aprig. Nu spun că făceau alții mai bine pe vremea lor sau așa, că ar fi ceva greșit, dar cumva atunci poate că era mai mult mascat, că de frică se opreau. Dacă intra profesorul în clasă, se opreau și de frică în sfârșit nu se mai întâmpla. Dar asta era o metodă cumva de salvare a bietului copil care căzuse victimă. Acum lipsa consecințelor este și ea destul de agravată. Părinții nu cunosc foarte bine ustensilele și
mediul online, platformele pe care intră copiilor, nu mai cunosc foarte bine contextul școlar și cu ce se confruntă ei. Suntem din ce în ce mai ocupați și mai prinși în viețile și în problemele noastre și știm mai puține lucruri despre cum s-au schimbat lucruri. Și nu doar atât, că poate nici părinții noștri nu erau chiar atât de updatați cu viața noastră de la școală, dar pentru copii pare că nu nimic nu se întâmplă. Și cel care are comportament agresiv continuă pentru că pare că nu-l oprește nimeni, nimeni nu îi spune oprește-te sau nu are o metodă prin care să-l ajute să înțeleagă de ce face, ce face și cum se poate opri. Nici cel care cade pradă acestui fenomen, și el poate că zice o dată de două ori și după aia nu mai zice nimic, că pare că și dacă zic tot nu se întâmplă nimic, ba mama, mai fac și restul copiilor pârâcios sau pârâcioasă. Și cumva pare așa o situație fără scăpare. Dar cred că este mult mai la vedere, cum e și cu la noi la psihologi. Psihologia de la 1800 încoace, poate chiar mai devreme, spune cam același lucru. Dar pe vremurile alea nu erau atâția psihologi care se apară la televizor, în live-uri, în webinarii. Și pare că acum tot ce spunem noi este modern și că e diferit. Dar noi spunem tot ce spuneam și acum 200 de ani psihologii, doar că suntem mai la vedere. Corect. Puțin îngrijorător, pentru că da, e nevoie de o educație atât la școală cât și acasă. Și eu sunt mamă, am un copil care a intrat în acest an școlar, primul lui an școlar, și dacă până acum îl însoțeam cumva peste tot, în parc, la cumpărături, era tot timpul cumva alături de mine și vedeam foarte clar ce se întâmplă cu el, cu ce persoane discută, cum discută, îl ajutam să gestioneze aceste mici conflicte în parc și așa mai departe. El acum merge la școală și acolo nu am control, acolo nu văd ce se întâmplă, nu văd cum relaționează el. Și atunci întrebarea este: cum aș putea eu ca părinte să-mi pregătesc copilul pentru această intrare în colectivitate, să-l ajut cumva să gestioneze singur el sau să evalueze măcar corect aceste situații care pot apărea în viața lui? Ai spus foarte bine și îmi place că ai spus, unu, să îl pregătești pe copil pentru lucrul acesta și să gestioneze el singurel anumite lucruri, și doi, să evalueze în cazul în care probabil nu poate gestiona. Și îți spun exact de ce mi-au plăcut aceste două aspecte. Unu, că unul dintre motourile mele și citatele mele preferate este: pregătește copilul de drum, nu drumul pentru copil. Deci nu trebuie să ne ducem noi și să aruncăm toate obstacolele din calea copilului, ci trebuie să fie el bine pregătit să și le gestioneze, să le întâlnească și să treacă peste ele. Și doi, mi-a plăcut că ai zis să-l ajutăm să știe cum să gestioneze conflictele sau anumite situații sau să evalueze. Pentru că de foarte multe ori noi părinții le dăm copiilor noștri instrumente valide, foarte bune, prin care ei ar putea să-și gestioneze conflictele, dar nu luăm în calcul personalitatea, caracterul, ce tipologie este copilul nostru. Și noi îi spunem să facă așa și pe dincolo, iar el nu poate să facă. Nu poate să facă asta pentru că nu are tipologia potrivită pentru genul ăsta de răspuns. Și singurul lucru care se întoarce înapoi cu putere este faptul că micuțul o să zică că este defect, că el nu poate. O să-i scădem și noi mai tare încrederea în sine, pentru că mama mi-a spus ignoră-l și eu nu l-am ignorat, sau dă și tu înapoi, Doamne ferește, astea sunt niște exemple proaste, dar zic, dacă am dat genul ăsta de, sau mediază conflictul, fii un bun negociator, un bun comunist și uite, faci așa și spui propoziția asta și o să vezi că se întâmplă, sau spune-i stop, sau diverse tehnici, bune sau mai puțin bune, după cum se pricepe fiecare părinte. Iar copilul nostru nu este tipologia respectivă, nu o să poată să facă acest lucru, o să creadă că așa e bine să facă pentru că așa a spus mama și așa rezolvă toată lumea și așa e bine și frumos, iar el nu poate. Și pe lângă faptul că a căzut pe victimă și pradă celui care are comportament agresiv, nici nu e în stare să iasă de acolo. Deci sfatul meu pentru părinți, înainte să se apuce să le dea instrumente și tehnici și
feluri în care să gestioneze astfel de situații este să-și cunoască foarte bine copiii. Și dacă nu suntem buni observatori și buni psihologi, că acum nu o să vă spun și eu și toată lumea o să se simtă defectă, păi zice femeia aia să-i observăm pe copii și doamne iartă-mă, stau 24-24 și nu îmi dau seama ce fel de copil este. Foarte bine ar fi să mergem într-un cabinet de consiliere de psihologie, să facem un test de personalitate al copilului, să vedem ce abilități are, ce personalitate are, cum răspunde el stimulilor care sunt în jurul lui. Și pornind de acolo, încet, încet, plus observarea pe care o avem fiecare acasă, că eu cred că ne dăm toți seama dacă copilului spui ceva, dacă el poate sau nu să facă lucrul ăsta. Și în loc să zicem, aoleu, ce fraier e al meu, sau ce sensibil, sau ce agresiv, sau nu știu, mai bine înțelegem că fiecare are o personalitate și o tipologie aparte și că i se potrivesc anumite instrumente și anumite tipuri de a răspunde în diverse conflicte. Deci partea asta îmi place cu evaluarea. Hai să evaluăm copilul să reușească să evalueze dacă poate să gestioneze singur sau e cazul să ceară ajutorul unui adult de încredere. Așa este, pregătirea și educația de acasă timpurie, eu cel puțin ca mamă simt că ajută și în comunicarea cu copilul meu. Din păcate nu este valabil pentru toate familiile și sunt părinți care mi-au mărturisit că habar nu au avut că propriul lor copil se confruntă cu așa ceva. Au simțit o schimbare de dispoziție, au simțit o stare de stres, depresiune, dar copilul nu a spus niciodată nimic, iar ei au pus această stare pe seama temelor școlare, examene, presiunii de la școală și nu s-au gândit nicio secundă că propriul lor copil trec prin așa ceva. Ce am putea să le spunem acestor părinți? La ce ar trebui să fie atenți? Care sunt acele semne mari de întrebare care pot să le indice că ceva este în neregulă și că ceva trebuie făcut, acționat, investigat mai departe? Pentru că, din păcate, sunt copii care nu se pot deschide nici măcar în fața părinților. Și iarăși e un aspect despre care aș vrea să discutăm ulterior. De ce copiii aleg să nu spună acasă părinților? Ar fi bine, în primul rând, să nu mai facem presupuneri, să nu mai presupunem. Cred că primul lucru pe care un părinte ar trebui să-l facă este să nu mai presupună de unde vine supărarea, de la teme, de la, nu știu, de la alte lucruri care se întâmplă, ci să aibă toată disponibilitatea să investigheze până ajung la ceea ce se întâmplă cu adevărat cu copilul respectiv. Deci dacă avem și vedem, remarcăm, așa cum spui tu, schimbări de dispoziție, vedem că copilul nostru este mai trist, că deja nu îi mai aduce plăcere să facă lucrurile pe care le iubea și pe care le făcea cu mare drag. Dacă are un apetit scăzut la mâncare și evident scoțând din calcul dacă sunt probleme medicale. Întotdeauna după ce am evaluat că medical și fizic copilul este în regulă, dacă nu are poftă de mâncare, iarăși avem un semn de întrebare. Dacă are probleme de somn, să adormă greu sau se trezește peste noapte sau insomnii, dacă somatizează și are greață, îl doare burta, ba chiar ajunge să vomite. Dacă spune explicit că nu mai vrea să meargă într-un loc sau într-un context anume, dacă nu mai vrea să se joace la fel de mult pe sau să lucreze pe calculator, pe tabletă sau ce făcea. Deci toate lucrurile astea pe care deodată nu mai vrea să le facă, plus o dispoziție nu tocmai bună. Putem să vedem de asemenea chiar la copiii care sunt victime ale agresiunii, că și ei tind să devină mai agresivi. Dacă vedem că sunt mai plângăcioși sau poate mai degrabă mai agresivi. Orice schimbare de dispoziție și orice schimbare de orice natură în viața unui copil care se menține. Vedem că se întâmplă și astăzi și mâine și de o săptămână deja suntem în rutina asta. Nu mai mergem și facem presupuneri, că o fi de la teme, că o fi de la oboseală, că o fi de la altceva. Mergem și investigăm și în funcție de vârsta pe care o are copilul,
mergem și discutăm cu el. Dacă avem un copil mic, facem jocuri de rol. Ne jucăm de-a școala și de-a situațiile prin care trece el în viața lui, până la un moment dat copilul va intra în joc și cu siguranță nu am văzut în niciunul dintre cazurile de celor care au făcut jocuri de rol, ca după, bine, de obicei din prima se cam confesează copiii, dar nu de două, trei ori, să spunem că nu spune nimic, până la urmă tot spun ceva în timpul jocului de rol. Cu copilașii un pic mai mari putem să mergem deja către poveștile terapeutice, să citim povești terapeutice și să vedem ce au înțeles ei de acolo și cum ar rezolva și ce părere au cu copiii și mai mari care se duc spre adolescență. Studiile de caz sunt un fenomen pentru ei. Cel mai bine cu adolescenții se lucrează pe studiile de caz. Ai spui că Xulescu, pur și simplu, hai să spun, Xulescu a pățit, a fost acolo, s-a întâmplat asta și nu știu ce, tu ce ai face? Și nu este musai să fie cu situații cu persoane de aceeași vârstă cu ei, poate să fie vorba și despre adulți. Dar de obicei când îi pui să dezbată, să facă dezbateri, de acolo îți mai găsești informații, fie că vorbesc la modul general și la cei mici și la cei mari, că vorbesc la modul general, iarăși este un indiciu. Dacă vorbește despre asta, înseamnă că o știe, că a experimentat-o, că a văzut-o sau a pățit-o. Și atunci mergem în continuare în profunzime. Cu copiii tot așa mai măricei, deja putem să îi luăm într-o drumeție, pur și simplu. Haide să mergem astăzi prin pădure sau chiar la munte sau undeva, fără telefoane, niciunul, fără nimic, să plictisesc, oamenii să plictisesc și încep să vorbească, vrute și nevrute. Trebuie să le găsim contextul în care să-i facem să comunice. Chiar și în cazurile în care spuneai tu, în care sunt copii care decid să nu vorbească despre asta. Pe mine mă surprinde de câte ori mă duc în clase de copii sau vin copii la mine la cabinet și îmi spun părinții că, sau profesorii, nu spun, nu știu de ce, dar nu se deschid. Și eu nici nu intru și zic bună ziua și toată lumea începe să spună. Pentru că este contextul, este gradul de încredere pe care îl oferi copilului. Îi rezolvi problema, pare că că-l asculți, că-l înțelegi și că o să se întâmple și ceva ulterior, dacă doar te uiți suav în ochii lui și zici, da, îmi pare rău sau nu știu ce răspuns are fiecare, dar nimic nu se întâmplă ulterior, nimic nu se schimbe nici pentru tine, nici pentru el, nici pentru context. Atunci mă gândesc care dintre noi, că nu e o problemă a copiilor, care dintre noi continuă, dacă tu te duci acum la job și spui cuiva, uite, am pățit asta și cu asta și am nevoie de, noi spunem specific, și am nevoie să. Și nimeni nu-ți rezolvă problema, sau celui care te-ai adresat nu rezolvă problema, cu siguranță nu o să te mai adreseze a doua oară. Cam așa se întâmplă și cu copiii. Nu copiii au o problemă, nu ei sunt închiși, nu ei decid să nu comunice. Cu toții știm că copiii ne toacă la cap când sunt mici și vorbesc și câteodată ne dorim să mai pună un pic pe pauză vorba asta a lor și se închid la un moment dat. Și nu e vina lor că se închid la un moment dat, se închid pentru că noi nu i-am ascultat niciodată și nu avem rutina asta de a-i asculta, de a-și vorbesc tare, de a-și trag de noi, de a-și fac prostioare ca să ne atragă atenția. Dar la un moment dat, pe măsură ce cresc, se opresc. Se opresc și nu mai spun. Ba mai mult, se tem că poate luăm decizii greșite. Decizii pe care să-i afecteze, să fie denumiți de colegi pârâcioși, să fie fenomenul să se agraveze. Uite, a venit maică ta la școală și a vorbit și m-a certat și pe mine, mama și doamna și cine m-a mai certat. Și din cauza ta am pățit asta. Deci pot să experimenteze fie că nu sunt ascultat și nu se rezolvă, fie cineva rezolvă pe repede înainte greșit, cu consecințe neplăcute. Și eu nu cred că există niciun adult care să nu rezoneze cu ideea că dacă am văzut că nu m-ai ajutat, nici n-am mai spus data viitoare. Deci nu știu de ce ne-am întrebat de ce copiii nu mai spun ulterior.
Deci trebuie să fim mereu atenți la ei. Și chiar dacă suntem ocupați și chiar dacă suntem obosiți, din punctul meu de vedere, 5 minute pe zi înainte de culcare nu este un timp care să ne obosească suplimentar sau care să fie imposibil de găsit. Să stau 5 minute întins în pat cu copilul meu înainte de culcare și să-l las să-mi spună 2-3 vorbe. Ca rutină, nu trebuie să-mi spună în fiecare. Mai am găsit și extrema astălaltă în care copilul săracu a învățat că părintele vrea să audă mereu că îi spune ceva de rău acolo, ceva că uite, bravo, bine că ai spus. Nu, să spunem două vorbe. Astăzi am făcut o bulină cu alte buline pe ea. Bine, mulțumesc, hai, te-am pupat, noapte bună. Data viitoare poate îmi spune ceva realmente care, care este mai îngrijorător. Adică nu în fiecare seară să-i întrebăm și de bine și de rău. Putem să-i lăsăm și la liberul arbitru. Să ne mai spună și doar o chestie, sau doar de bine, sau doar de rău. Să fim flexibili, pentru că nu există adevăr absolut sau tehnică perfectă sau ceva ce trebuie musai ca să fie în echilibru. Fim un pic mai flexibili, dar să-i lăsăm să vorbească. Mă bucur foarte mult că ai adus acest exemplu. Într-adevăr, și eu în discuțiile cu profesorii am întâlnit acest fenomen. Copiii se tem să nu devină pârâcioși în cazul în care spun că se confruntă cu ceva sau colegi de-ai lor care se confruntă cu astfel de acte de hărțuire și atunci, da, este nevoie de o discuție largă alături de copii, fie acasă, fie la școală, în care să le explicăm diferența între a pârâ și a apăra sau a te proteja, pentru că este o diferență uriașă și copiilor chiar trebuie să le spui. Este un lucru banal, dar chiar trebuie spus în mod direct și explicat copilului. De asemenea, am avut copii care mi-au spus că se temeau de reacția mamei, să nu vină la școală, să-l facă de râs, să nu reacționeze într-un fel care iarăși l-ar fi pus pe el sub o lumină a unui reflector într-o situație foarte neplăcută pentru el. Deci da, echilibru cred că este cheia și cred că și pentru domnii profesori poate fi iarăși un instrument acesta în care venim și validăm că am auzit problema cu care se confruntă copilul respectiv, măcar ei să fie auziți și să simtă cumva că nu sunt singuri să gestioneze astfel de lucruri. Și avem voie să spunem nici nu putem acum. Uite, nu pot în secundă, te-am auzit, te înțeleg, te văd, în secundă asta nu pot să o rezolv, dar o să rezolv peste o jumătate de oră, peste o oră, peste două ore, mai trage tu un pic, mai vină tu, mai îți dau voie să vii să mai îmi spui de câte ori vrei tu, dacă simți că, uite, poate am uitat sau m-am ocupat de altceva. Să nu ne mai fie frică să spunem te-am auzit, dar ți rezolv un pic mai târziu, în loc de să spunem gata, oprește-te, hai lasă, nu mai face, nu mai nu știu ce. Răspunsuri de astea pe repede înainte, care validează mie adultului că am făcut ceva, dar de fapt n-a fost eficient pentru copilul respectiv. Deci pe lângă acest fapt să-i ascultăm și să ne dăm voie să-i spunem copilului imediat ce sunt disponibil, o să mă ocup de acest lucru. Dacă nu putem, mai bine să o amânăm, să spunem imediat ce pot, decât să aruncăm așa o vorbă așa care să fie doar pentru noi, doar pentru bine, hai că am făcut-o, am zis-o și pe asta. Exact. Statisticile astea spun că un copil își face curajul de a mărturisi unui adult o singură dată și are nevoie de un curaj uriaș pentru a se mărturisi. Dacă nu este ascultat, el nu va mai face a doua oară, pentru că, iată, nu a avut niciun rezultat și el acest curaj, din păcate, îl pierde și rămâne acolo singurel cu o problemă uriașă pe care nu are cum să o gestioneze singur. Și ajungem la următoarea întrebare. Ce se poate întâmpla dacă nu se intervine în timp util? Pentru că, din păcate, sunt cazuri. Din păcate, pot să spun că se poate întâmpla de la cel mai ușor până la cel mai grav. Putem să avem copii care experimentează doar un soi de tristețe și care cumva trece sau, dacă primesc ajutor, cu siguranță lucrurile merg mai bine, dar putem să ajungem, așa cum spuneam, până la depresie, anxietate, abandon școlar sau ideații suicidare. Și putem să avem și suicid și am avut. Au existat și în România cazuri de copii care au recurs la acest gen ca urmare a fenomenului de bullying. Deci mai mult de atât,
Nu știu dacă mai sunt cuvinte care să descrie mai bine decât faptul că, Doamne ferește, nu putem ști când suntem ultima picătură din paharul cuiva, când pe unul putem doar să-l întristăm, iar pe altul putem să-l conducem chiar către acest gest extrem. Așa este și ajungem la un alt punct destul de important. Eu ca părinte, concret, cum pot ajuta copilul? Am aflat, mi-a comunicat, mi-a povestit cu ce se confruntă. Să spunem că am făcut un prim demers către școală sau către familia agresorului. Dar care sunt instrumentele mele concrete? Cum pot să-l ajut să iasă din această situație oribilă în care el se află? Mă repet, pentru că ți-am dat unul dintre instrumente și ăsta este primul din punctul meu de vedere, evaluarea cu propriului meu copil. Să văd care este personalitatea și tipologia propriului meu copil ca să știu ce să-i spun mai departe. Dacă copilul meu este un copil empatic, liniștit, calm, care niciodată nu o să răspundă la înfruntă-l, înfruntă-l nu înseamnă lovește înapoi sau înjură înapoi, ci înfruntă-l, pur și simplu ține-i piept și spune-i: oprește-te, cu mine nu se poate face asta, s-ar putea să greșim. Deci primul pas este evaluarea propriului nostru copil. În funcție de tipologia, de personalitatea pe care o are, putem să discutăm ulterior cu el ce crezi că ai putea să faci. Uite, eu îți prezint o gamă largă de variante. Poți să te poziționezi și să înfrunți persoana respectivă dacă te asigurați și dacă știi foarte clar că nu e periculos, pentru că să înfrunți un agresor poate fi periculos, chiar dacă raportul de forțe fizic poate să fie mai mic. Ți-ar plăcea să discuți cu el, ți-ar plăcea să rogi clasa ta și profesorii tăi să instituie un instrument prin care în fiecare dimineață vă întrebați ce ați făcut, cum e dimineața voastră, ca să vedeți starea emoțională a fiecărui copil din clasă. Pentru că dacă cineva spune că sunt trist, am o stare proastă și știi că de obicei când omul respectiv este trist și are o stare proastă, poate să ajungă să fie furios și agresiv, poate că este ziua în care n-ar trebui să plusezi cu glume sau să faci lucruri care poate să-i stârnească această stare. Sau ai putea chiar să ajuți persoana respectivă și să-l întrebi: ce se întâmplă cu tine astăzi? Ai nevoie de ajutorul meu? Pot să fac ceva pentru tine, dar nu doar eu, pentru că dacă dau eu instrument doar copilului meu și ceilalți copii din clasă nu au și ei instrumentele astea, atunci s-ar putea ca cel care are comportament agresiv să-i răspundă în doi pet, ceilalți să se apuce să râdă și știm că martorii în acest proces sunt definitorii, adică dacă sunt martori, atunci fenomenul cu siguranță va escalada. Profesoara sau profesorul care are sau nu are consecințe, atunci lucrurile nu vor evolua bine. Vorbim despre cine e copilul meu, ce resurse pot să găsesc cu el în funcție de ce poate el să ducă și musai toată comunitatea în care el intră și acolo să regresește fenomenul, trebuie să aplice aceiași pași. Dacă eu îi spun doar copilului meu ce are de făcut, chiar dacă îi dau cele mai bune instrumente și potrivite personalității lui, s-ar putea ca factorul martor și adult care nu este de încredere, adult care nu vine să aplice niște consecințe, să vadă, să asculte, să spună ceva, s-ar putea să anuleze tot ce am povestit eu acasă. Deci n-aș putea să dau un sfat pentru părinți și atât. Aș da același sfat și pentru părinți și pentru părinții, toți părinții dintr-o comunitate acolo unde se petrece evenimentul, plus aceleași instrumente și aceleași sfaturi profesorilor și adulților care intră cu copiii respectivi în contact. Dacă nu face toată lumea la fel, nu spun că nu sunt șanse, că ar fi greșit din partea mea, dar șansele se reduc considerabil. Deci cam toată lumea trebuie să știe despre toată lumea cum e, nu neapărat că hai să facem teste de personalitate la toată clasa, dar măcar să știm.
Facem bilețele. El are abilitățile astea, el are preferințele astea. Câteodată vine morocănos la școală, câteodată vine, altul vine fericit, unul vine mai energic, altul vine mai moleșit. Dacă noi știm că oamenii sunt diferiți și apar diferit într-o comunitate, când vedem că cineva e trist sau furios, putem să punem o întrebare simplă: ai nevoie de ajutor? Să nu așteptăm ca el să escaladeze, că putem să-l prindem de la primul moment al dimineții, și dacă îl ajutăm din primul moment al dimineții, lucrurile nu mai escaladează. Putem să aflăm multe de la copii, că poate au probleme în familie, poate chiar în dimineața aia li s-a întâmplat ceva rău, poate că sunt lucruri recurente care tot se petrec în viața lor și îi determină să aibă un comportament neplăcut. Pe de altă parte, la copilul pe care îl vedem că cade pradă acestui fenomen, putem să vedem că nu e chiar atât de autonom acasă, că e un copil hiperfragilizat, super protejat, care nu are o autonomie foarte mare, nu are încredere să își expună părerile. Dar din simpla asta autocunoaștere și apoi cunoașterea grupului, putem să aplicăm cu toții aceleași instrumente. Musai, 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 în comunitate școlară trebuie să reușim să convertim martorii în colegi de încredere, care fiecare are un rol aparte în comunitate, care îi crește încrederea în sine și știe că poate să fie orice altceva și poate să fie mai mult decât un martor, mai mult decât un pion în acest fenomen. Deci n-aș putea să pun toată presiunea asta pe umerii părinților și să-ți dau acum câteva ustensile pe care poate se apucă să le pună în practică. Poate nu n-or fi nici potrivite pentru copiii lor, nici fenomenul, nici comunitatea nu îi ajută să nu meargă, și atunci să tot ei să se simtă rău sau că au făcut ceva greșit. Explicăm cumva și în acest context în care noi avem din 2020 o serie de norme publicate de minister, prin care s-a cerut înființarea la nivel de școli a unei comisii împotriva violenței psihologice și bullying-ului. Este o informație pe care o consider utilă, inclusiv pentru părinți. Teoretic, în fiecare școală ar trebui să existe o astfel de comisie formată din director, din profesorii consilieri, din psihologul școlar, elevi, părinți și, evident, autorități în domeniu. Și este bine ca părintele să știe că la nivel de școală pot găsi ajutor și acolo și că există un psiholog școlar care poate ajuta astfel de cazuri, dacă, exact cum ai spus, pe mine ca părinte poate mă depășește sau nu știu exact ce ar ajuta concret copilul meu în această situație. Și revin cumva la o ultimă întrebare, pentru că de foarte multe ori am constatat această problemă care escaladează și escaladează ajunge destul de târziu să fie discutată și în cabinetul unui psiholog. Există această mentalitate, există această temere a părinților, a copiilor de o etichetă. Când consideri tu, din experiența ta, că ar fi util ca părintele împreună cu copilul să ceară un ajutor din partea unui psiholog specializat? Uite, eu acum o să-ți răspund nu din ipostaza mea de psiholog, o să zic că lumea că vrea și doamna asta să apară mai multă lume pe la ea, pe la cabinet. O să-ți răspund din perspectiva mea de mamă. Eu mi-am împrietenit pe copiii mei cu colega mea de cabinet, cred că aveau în jur de 4-5 ani fiecare și venea la noi acasă și făcea exerciții de astea, așa, de, nu știu, de yoga, de respirație, de jocuri, jocuri pentru copii, dar și cu un substrat așa ușor educativ, ușor, adică nimic exagerat ca să nu-i plictisească. Și au făcut treaba asta o perioadă, tocmai pentru că eu mi-am dorit ca ei să se împrietenească, ca psihologul să fie o figură de încredere, de prietenie, la care ei vor apela atunci când vor avea probleme de-a lungul vieții. Și uite că au trecut aproape 10 ani de atunci și fetița mea mai mult apelează încă la aceeași persoană atunci când simte că este o problemă pe care ar discuta-o cu cineva neutru, nu neapărat cu mine, pentru că știi tu cum părinții copiii zic: mama îmi zice așa ca să mă simt eu bine, nu contează ce meserie are, și
preferă să discute cu cineva neutru. Deci mersul la psiholog ar trebui să fie o activitate prietenoasă care să se petreacă nu atunci imediat când ți se întâmplă o problemă, pentru că atunci s-ar putea să zici, păi, da, mă duc la psiholog că nu sunt în stare să mi-o rezolv, deci am o problemă, ci mai degrabă i-aș sătui pe părinți să-i împrietenească, știi cum, strategia de război se face pe perioadă de pace. Că atunci dacă o faci când începe deja războiul, s-ar putea să fie un pic cam târziu. Și cu mersul la psiholog cumva și asemui situația asta și aș spune că prietenirea cu un psiholog se face pe timp de pace, atunci când copilul poate să se joace, să povestească lucruri frumoase, să capete încredere, să vadă, uite, ăsta e un adult care mă ascultă, care se joacă frumos cu mine, îmi face plăcere să vorbesc cu el, să-l văd, și atunci când am o problemă, cu siguranță nu o să mă mai gândesc că am o problemă și de-aia mă duc, deci sigur se întâmplă ceva neplăcut cu mine, și nici părintele nu o să mai perceapă așa, pentru că și părintele se duce cu copilul la psiholog că e deja într-o problemă și el o percepe la fel și rezistența lui este mult mai mare. Deci cam ăsta ar fi sfatul când ar trebui să mergem și să ne adresăm unui specialist. Seamănă puțin cu strategia cu mersul din timp la dentist, să se cunoască, să se împrietenească și ulterior, dacă vom avea probleme, să fim deja mult mai relaxați să le rezolvăm. Și iată, exact. Eliminăm și teama de o anumită problemă. Așa mulțumesc e. Foarte mult pentru informațiile împărtășite. Sunt convinsă că vor fi utile tuturor părinților să ne ajute, să ne pregătească, să ne ajutăm copiii la rândul nostru. În continuare, ca și tine, considerăm că această educație timpurie și comunicare sănătoasă cu copiii noștri nu neapărat că elimină, pentru că nu are cum, exact cum ai spus, vrem, nu vrem, ne vom ciocni de astfel de situații, dar vom fi mai bine pregătiți și vom ști cel puțin cui să ne adresăm și cum ar trebui să gestionăm astfel de situații. Îți mulțumim mult pentru informațiile prezentate și îți spunem la mulți ani și ție, pentru că și tu ești mamă, și sperăm să ne revedem curând. Mulțumesc foarte mult și eu!